Din partea lui Bercea pentru Bosniacu, Dumnezeu să-l ierte comandul lui. Și din partea lui Liviu pentru frățiorul lui pentru Bosniacu, milionul, Dumnezeu să-l ierte. Să știe pentru Bosniacu de la Pitești, comandul lui Adrian, să știe. Doamne, am avut un frățior, așa, Liviule, și de el mi-e mare dor. Doamne, și-mi vine, Doamne, să plâng. Ce frățior am avut, of, niciodată n-am să-l uit, n-am să-l uit. Din partea lui comisarul, tot pentru Bosniacu, pentru fratele lui Liviu. Bosniacu, care nu mai este printre noi, cel mai bun băiat și de valoare, Dumnezeu să-l odihnească. Încă 1 milion din partea lui comisarul. Era cel mai bun băiat, era de toți respectat, dar Dumnezeu l-a luat, la inimă m-a secat, m-a secat. Ia-uzi! Când mă apucă cât un dor, eu ies noaptea pe prizvor. Mă uit în cer și pământ și încep, Doamne, să plâng. Ce frățior am avut. Ia-uzi, Liviule, dau fuga la cimitire, am în lumânare să-i aprind, să-i aprind o lumânare, că aveam frate de valoare. Am fuga la cimitire, lumânare să-i aprind, să-i aprind o lumânare, că aveam frate de valoare și îl știa oricare, oricare. Ia un strâmb asta din partea lui Ștefan pentru Bosniacu, care l-a respectat cu adevărat. Știe și Liviu, Dumnezeu să-l odihnească. Auzi! Au ce accident blestemat. Ce spune Liviu? Ce accident blestemat, frățiorul mi l-a luat. Mi-aș da, Doamne, zilele și nopțile, aș da zile de la mine să vină Bosniacu mâine. Că avea sânge de boier și avea mare caracter, de toți era respectat, era cel mai bun băiat. Ia-uzi! Ce spune? Și când vestea am primit, și când vestea am primit, eu am început să plâng și strigam în gura mare: unde ești, măi, frățioare? Ia-uzi! Era doliu toată strada, era doliu toată strada, venea lumea cu grămada, venea la fratele meu, of, venea la fratele meu, ăsta e sufletul meu, niciodată n-am să-l uit, ce frățior am avut. Am avut un frate bun, la toată lumea o spun,
avut niciodată, n-am să-l uit ce fraților am avut.